care este însă acum sediul Universității de Științe Politice din Genova. Chiar în fața noastră sunt multe castele. Cel din frunte este, din față, este un muzeu. Scuzați. Și mai este și un altul care are forma unei case private. Care este o casă privată. Ia să vedem cum face el acum. Trebuie să ducă în jos, că n-are cum să meargă altfel. Ia să vedem. Da, normal că nu putea să meargă la dreapta. E dove c'è l'albergo? Imediat o să vedem la dreapta acel adăpost pentru săraci, transformat acum în sediul Universității de Științe Politice. Să vedem hanul săracilor. Uitați-vă acolo, dreapta, uitați-vă dreapta, dreapta, dreapta. O să girăm și se va vedea la dreapta cel cu fațada albă. Deci acolo este acel han pentru săraci, transformat acum în Academie. După cum vedeți, în Academia de Științe Politice, acum se va vedea la dreapta. Uitați-vă acum. Uitați aici, o să trecem chiar pe lângă el. Cu stema Genovei. Clădirea albă din fața noastră, care are doi grifoni. Știți ce sunt grifoni? Niște ființe imaginare care sunt jumătate vultur, jumătate leu. Aici, în dreapta noastră este. Uitați-vă sus, acolo, în dreapta, se văd cei doi grifoni. Dacă n-ar fi fost pandemia, în fiecare dintre aceste orașe în care am ajuns, după ce făceam turul oficial, puteam să facem, dar înainte nici măcar turul nu trebuia să-l cumperi. Se ocupa Cruzhub, lua un autocar și după aia cu ghidul român, adică cu mine, se făcea turul. Am fi fost mult mai câștigați, dar asta e situația cu pandemia, că am primit întrebarea de ce ne întoarcem așa repede. Din nefericire suntem legați de chestiunea asta și că să nu ne contaminăm. E un compromis. Nu sunt vremurile cele mai potrivite pentru turism, asta e adevărul. Altfel n-ar avea cum să facă, da. Și aici avem unul dintre palate. Belimbau se numește, Belimbau. Castelul din stânga. În dreapta este zona universității. O să trecem pe lângă universitate. Acum Universitatea din Genova va fi la dreapta. Aula Mare este aici, deci partea cea mai importantă, Aula Mare. Și chiar în față este Facultatea de Literatură și Muzeul Palatului Regal, pe stânga. Apoi.
Sunt palate foarte frumoase. Din nefericire, strada e îngustă și nu o să puteți vedea prea bine. Se pot și vizita. Am văzut grădina de pe partea opusă când am venit. Grădina Palatului Regal. Țineți minte. Aici ne găsim la gara Principe, aceea despre care am vorbit și pe care am și văzut-o un pic atunci când am venit. Acum o să o vedem mult mai bine. Și o să vedem de asemenea pe dreapta statuia lui Cristofor Columb, dar atenție că e pe un soclu înalt, se va vedea greu. Trebuie să vă uitați la vreo 10 metri înălțime spre dreapta. Asta este gara Principe, care e funcțională și acum, după cum vedeți. Și statuia lui Cristofor Columb este în parcul de aici, din dreapta, pe un soclu imens. Când o să facem la stânga, va fi vizibilă. Va fi vizibilă acum, dacă vă uitați la dreapta, se va vedea. Uitați aici, acum. O vedeți pe dreapta? Uitați. Patria recunoscătoare lui Cristofor Columb, după cum vedeți. Pe dreapta se vede. Și gara. Acum o să trecem prin spatele vilei lui Andreea Doria. Andreea Doria a fost amiral, a murit la o vârstă foarte, pe la 94 sau 95 de ani, nu mai știu exact. E născut pe la jumătatea secolului al XV-lea și mort pe la jumătatea secolului al XVI-lea. A fost amiral, legislator, om politic, da, administrator, condotier de asemenea. Mai întâi a luptat alături de Francisc I. A fost un strateg foarte bun. Din 1528 a trecut de partea spaniolilor, că era perioada în care spaniolii și francezii se luptau în peninsula italică pentru regatele de aici. Vedeți că pe aici se intră în Palatul Doria. Aici e intrarea în muzeu, în stânga. După aceea a trecut de partea lui Carol Quintul. Asta este partea din spate a palatului, vedeți cât de mare. Da. Nu era nicio stradă aici pe vremea aceea. Da, vedem farmacia. Uitați o farmacie, că tot veni vorba, farmacia maritimă, care are tradiție, scrie. În anii 50-60 era locul unde se regăseau marinarii americani, în clădirea din dreapta. Scria acolo, Sailors Rest.